Manifestările dedicate Zilei Naționale a României au debutat cu intonarea imnului de stat. Din păcate, ploaia a fost cea care a dat bătăi de cap organizatorilor. Câțiva stropi de apă au stricat aparatura de amplificare, așa că prefectul Ion Mâțu nu și-a putut finaliza discursul pe care s-a străduit să-l continue în zadar. Astăzi este sărbătoare în sufletul românilor de Astăzi este sărbătoare. Astăzi este sărbătoare în sufletul românilor de pretutindeni. Este ziua noastră a celor ce simțim și gândim românești. La mulți ani România, la mulți ani dragi români, la mulți ani dragi mehedințeni, la mulți ani severineni. Mulțumesc! Chiar dacă a plouat torențial, la manifestările dedicate Zilei Naționale a României au luat parte zeci de severineni. Este foarte importantă deoarece în anul 1918 la Alba Iulia s-a unit cele trei principate române. Unde ai învățat tu toate acestea? Am învățat la școală și părinții m-au învățat. Este primul an în care participi la sărbătorile dedicate Zilei Naționale? Nu, eu vin în fiecare an. Îmi pare rău că plouă. Aia ce mai rău. Dacă era puțin mai frumos, era mai bine. Dar Dumnezeu ne ajută și așa și așa. Îi dorim multă sănătate la toată lumea și multe noroc. Din cauza vremii a venit puțini oameni, e foarte importantă, e ziua Unirii, Marii Uniri și pentru poporul român are o semnificație deosebită. 1 decembrie 1918 este ziua în care s-a vestit lumii, prin hotărârea Adunării Naționale de la Alba Iulia, unirea tuturor românilor. Anul acesta se împlinesc 91 de ani de la momentul în care națiunea română a hotărât să se unească pentru reîntregirea neamului românesc. Autoritățile au adus astăzi și un omagiu eroilor căzuți pe câmpurile de luptă.